Este o vorbire puternică. Dar n-am putut. Dragostea Sfinților și Părților noastre m-a ridicat după scaun și m-a hotărât să spun și eu un cuvânt. Ce pot să spun mai mult decât că vă iubesc? Iubirea n-are margini, nici culoare, nimic. Iubirea e sfântă. Vă iubesc până la jertfă. Și mi-aduc aminte de un copil care spunea așa: Maicuță, cât trebuie să iubim mai mult? Și i-am răspuns: iubirea n-are margine. Iubirea permanent trebuie iubirii puternică, permanent trebuie manifestare puternică, pentru că iubirea, așa cum e ziua zilei, dimineața și până seara se ține ziua, așa e iubirea. Și de fiecare dată când avem ocazii, vedem că e așa, nu mă înșel. Iubirea n-are margini, iubirea n-are culoare. Cine iubește și nu urăște, asta este un Dumnezeu. Numai Dumnezeu ne iubește pe noi, cu toate amărăciunile noastre, cu toate păcatele noastre. El ne iubește pe noi, permanent. Și dacă ne iubește, înseamnă că iubirea e Dumnezeu. Eu, de fiecare dată, sunt topită în dragostea Sfinților și Părților noastre, fie prin cântări, fie prin poezie, fie prin gesturi. Dar sunt topită. Sunt topită pentru că iubirea mă descompune. Așa că și astăzi când îmi servesc onomastica Sfintei Veronica, nu greșesc dacă spun că sunt topită în iubire. Facă bunul Dumnezeu ca această iubire să meargă până în sus, sus, sus unde tot și acolo să se clarifice și acolo să devină mai frumoasă decât ea. Și noi să ne topim în frumusețea lor. Și pe noi, toți cei care sunt alături de noi și ne soțesc,
cine trăiește în iubire, în dragoste, acela e un om fericit. Acela e un Dumnezeu. Fără să vrea să simte puternic, bun și milostiv. Facă bunul Dumnezeu, când o fi mai rău să ne fie ca astăzi. Facă bunul Dumnezeu, când ne-o fi mai greu în viață să ne fie ca astăzi. Pentru că astăzi este o zi mare. O zi mare este sărbătoare. O zi a iubirii noastre. Astăzi sărbătorim pe Sfânta Veronica, care se sărbătorește tot azi, care a fost numai iubirii. Și dacă suntem în iubire, suntem cu Dumnezeu. Vă mulțumesc! Facă bunul Dumnezeu, când o fi mai rău să ne fie ca azi. Și vom fi fericiți și vom fi mutați în altă lume, în altă viață. Zic, să ne topim în ziua de azi, în bucuria zilei de azi, să ne topim în ea și să mulțumim lui Dumnezeu care ne face parte de astfel de bucurie. Am o țară.